Bun găsit, sunt Cătălin Gorea și vă invit la o nouă ediție a Dosarelor X. Incident șocant la Florești, o tânără de 17 ani a fost lovită de un tren. Potrivit primelor informații, fata traversa neregulamentar calea ferată. Ba mai mult, în acel moment avea căștile în urechi și nu a realizat că este în mare pericol, întrucât nu a auzit sunetele de semnalizare ale locomotivei. N-a avut nicio șansă. Traumele obținute în urma loviturii au fost incompatibile cu viața și tânăra a decedat pe loc. În acest context, poliția reamintește părinților să poarte discuții cu copiii despre importanța respectării regulilor de circulație și să avertizeze că concentrarea atenției în telefonul mobil sau muzica din căști îi pot distrage de la tot ce se întâmplă în jur și le pot pune viața în primejde. Dosarul denumit generic frauda bancară, în care figurează fostul lider al democraților, fugarul Vlad Plahotniuc, a ajuns pe ultima sută de metri. Procurorii au anunțat că sunt la ultimii pași din urmărirea penală și sunt pe punctul de a transmite dosarul în instanță. Avocatul lui Plahotniuc se opune însă. Acesta a înaintat instanței o cerere prin care solicită ridicarea excepției de neconstituționalitate a noilor prevederi introduse recent în codul de procedură penală, care permit finalizarea urmăririi penale în lipsa învinuitului. La sfârșitul lunii august, procurorul de caz a înaintat un demers judecătorului de instrucție prin care a solicitat acordul pentru finalizarea urmăririi penale în lipsa lui Vladimir Plahotniuc. Ieri, avocatul fostului lider al democraților a înaintat o cerere privind ridicarea excepției de neconstituționalitate a noilor prevederi introduse recent în codul de procedură penală, care permit finalizarea urmăririi penale în absența învinuitului. Mâine 8 septembrie, judecătorii urmează să se pronunțe, iar dacă cererea va fi respinsă, dosarul va fi trimis în judecată, chiar dacă în acest moment Vlad Plahotniuc nu este în țară. Pe acest caz, fostul lider PD este acuzat de crearea și conducerea unei organizații criminale, escrocherie și spălarea banilor, fapte ce au avut loc în perioada anilor 2013-2015, atunci când ar fi primit în conturi prin intermediul companiilor rezidente, fondate de Ilan Șor, prin persoane interpuse, peste 39 de milioane de dolari și 3,5 milioane de euro, care aveau ca origine credite bancare obținute fraudulos de la câteva bănci. În cadrul acestei cauze penale a fost aplicat sechestru pe bunuri, a cărui beneficiar efectiv este Vladimir Plahotniuc, în valoare totală de mai mult de 1 miliard de lei. Într-un alt caz investigat de Procuratura Anticorupție, în care Plahotniuc este acuzat de trafic de influență, judecătorul a admis deja demersul procurorului și a eliberat acordul pentru finalizarea urmăririi penale în lipsa învinuitului. Vladimir Plahotniuc a părăsit Republica Moldova în vara anului 2019, când Partidul Democrat, aflat pe atunci la guvernare, a pierdut puterea. Iar fosta notară a lui Vladimir Plahotniuc, Olga Bondarciuc, rămâne închisă în propria locuință. Magistrații Curții de Apel au respins demersurile procurorilor și avocaților care au contestat decizia primei instanțe, 30 de zile de arest la domiciliu. Prezent astăzi la ședință, Bondarciuc a declarat că nu a lucrat la comandă și nici nu a executat ordine, așa cum o acuză procurorii. Procurorii vă acuză că ați lucrat la comandă domnului Plahotniuc. N-am lucrat la comandă, nici în comandă. Lucrez pentru statul Republicii Moldova și din numele statului în calitate de notar. Și vor continua să lucrez în calitate de notar. Totodată, Bondarciuc a declarat că ar fi fost presată să nu dea declarații, însă a refuzat să spună de cine anume. Cine v-ați prezentat din start la organul de urmărire penală? Ați plecat? Să aflați pe parcurs. Mulțumesc, nu mai sunt comentarii. Ați fost presată de cineva? Știți foarte bine de cine și cum. În timp ce procurorii au insistat ca Olga Bondarciuc să fie cercetată în arest preventiv în penitenciar, după ce magistrații primei instanțe au eliberat-o din izolator și au trimis-o în arest la domiciliu, avocatul acesteia a contestat măsura de arest la domiciliu și a cerut să fie eliberată. În momentul în care nu există niciun risc de eschivare sau nu există niciun risc de influențare a probelor, toate probele fiind la, în primul rând, toate probele pot fi dictat înscris. În cazul nostru, ele sunt în custodia procuraturii. Cum ar putea doamna Bondarciuc să influențeze mersul acestei anchete? Nici cum, fiindcă noi vorbim despre acte care se află la procurori. Mai mult decât atât, avocatul a declarat că procurorii nu ar dispune de probe și a făcut chiar și o glumă pe seama lor.
Acțiunile lor sunt asemănate cu cele ale pescarilor sportivi. Când îi prind, îi arată la televizor și le dau drumul. Olga Bondarciuc a fost extradată pe 14 iulie din orașul Bruxelles, după ce fusese anunțată în căutare prin Interpol. Procurorii o acuză de fals în acte publice, depunerea declarațiilor mincinoase în fața autorității de investigație, inclusiv prin ascunderea de la oamenii legii a unor acțiuni notariale cu privire la unele companii nerezidente ale organizației criminale, create și conduse de fostul lider al democraților Vladimir Plahotniuc, prin care ar fi fost spălați bani din frauda bancară. Un bărbat în stare de ebrietate s-a luat la bătaie în plină stradă cu un agent de patrulare. Totul ar fi pornit după ce individul ar fi manifestat un comportament agresiv, susțin oamenii legii. Agentul de patrulare a încercat să-l ducă la o secție de poliție și în loc să se supună, individul s-a nepustit asupra polițistului. Scena scandaloasă s-a petrecut sub privirile a zeci de martori. Nimeni însă nu a intervenit să potolească spiritele, până și colega polițistului a urmărit îngăirarea de la distanță. Că tare polițistul l-a agresat. Scena s-a petrecut sâmbătă pe strada Ion Creangă din sectorul Buiucani, dar cazul a devenit public abia după ce imaginile au devenit virale pe internet. Din înregistrarea video se vede cum un agent de patrulare încearcă să-l bage cu forța pe scandalagiu în mașina poliției, iar ultimul se opune vehement. La un moment dat, individul îl împinge puternic pe omul legii. Urmează câteva secunde de îmbrânceli, timp în care colega polițistului nu intervine și urmărește scena de la distanță. Martori la încăierare au fost mai mulți trecători care se aflau în acel moment în preajmă. Pe fundal se aud vocile unor femei care îi cer polițistului să-l lase în pace pe bărbat pentru că nu ar fi făcut nimic. Potrivit poliției capitale, echipajul era antrenat în măsuri de prevenire și combaterea infracțiunilor pe strada Ion Creangă atunci când bărbatul, originar din Găgăuzia, vizibil în stare de ebrietate, s-a apropiat și ar fi manifestat un comportament neadecvat. Polițistul se afla în misiune de serviciu și își îndeplinea atribuțiile de serviciu în timp ce bărbatul s-a apropiat de el și a început să dea dovadă de un comportament neadecvat și antisocial. Conform legislației, angajatul poliției a somat bărbatul de câteva ori să renunțe la acțiunile sale, însă acesta nu s-a conformat și a continuat comportamentul său antisocial. Ulterior, bărbatul a fost condus spre unitatea de transport de serviciu pentru a fi condus la sectorul de poliție pentru a fi documentat pentru acțiunile sale. Într-un final, bărbatul a fost urcat în mașina de poliție și dus la inspectorat. Pe numele lui a fost întocmit un proces verbal și risc amendă în valoare de 750 de lei sau până la 60 de ore de muncă neremunerată în folosul comunității. Incendiul de la piața centrală de acum două zile ar fi pornit de la un scurt circuit sau din cauza unor echipamente defecte. Cel puțin asta au anunțat astăzi specialiștii de la IGSU, în urma verificărilor minuțioase. Totuși, pompierii iau în calcul și versiunea că focul ar fi putut izbucni de la o țigară nestinsă. Între timp, directorul pieței centrale a fost chemat să dea explicații la CMC. Acesta le-a spus consilierilor municipali că nimeni dintre angajați nu a avut de suferit. În schimb, un tractor a ars în totalitate, iar altul nou a fost avariat. Inspectoratul General pentru Situații de Urgență a anunțat azi dimineață primele versiuni ale specialiștilor. Cercetările au arătat că focul ar fi putut izbucni de la un scurt circuit sau din cauza rețelei electrice defecte. A treia versiune este imprudența în timpul fumatului. Specialiștii au ajuns la aceste concluzii după câteva zile de lucru la fața locului, unde au stabilit că rețelele electrice au fost mistuite de flăcări în totalitate. Și directorul pieței centrale a ieșit astăzi la raport în fața consilierilor municipale. Urmare producerii incendiului, tractorul de model T25 cu numărul de matriculare CA515 cu valoare de bilanță 0 a fost afectat complet, iar tractorul de model Avant 650 cu numărul de matriculare TBB389 a fost afectat parțial,
dar a fost salvat și în prezent este funcțional, necesitând reparație cosmetică. Ion Pânte a mai declarat că tractorul care a ars era vechi, dar încă funcționa. Celălalt însă a fost procurat anul trecut. Directorul pieței centrale a fost luat la rost de consilieri, după ce aceștia au aflat că vehiculele nu erau asigurate. Dar dumneavoastră ați considerat că nu merită. Nu este vorba despre considerațiunea mea personală. Evident că ar fi. Sunt costuri suplimentare pentru întreprindere. Sunt de acord, dar și costurile de restabilizare sau de procurare a unui alt unitate de transport, deci totul sport cheltuieli. Noi la moment întreprinderii, nu? Da, noi la moment toate procesele le asigurăm. Noi avem două tractoare funcționale. Suma totală a prejudiciului cauzat încă nu a fost calculată, susține responsabilii. Incendiul a izbucnit acum două zile și a fost localizat în aproximativ o oră de către un grup de 30 de salvatori care au intervenit cu 9 autospeciale. Acolo niște scladuri de hârtie, nu știu, naiba, de asta, voi. Potrivit pompierilor, incendiul nu s-a răspândit asupra altor construcții din piața centrală, ci a afectat doar o suprafață de 230 de metri pătrați din acoperișul unui depozit. Cauza exactă a izbucnirii incendiului urmează să fie stabilită după finalizarea tuturor procedurilor de cercetare. Atât pentru rubrica de astăzi. O seară fără incidente vă doresc!